Astăzi repetăm pași noi de dansul mirilor, așa că alegeți-vă favoritul. Echipa numărul 1, Alice și Radu, credeți că veți câștiga concursul nostru intergalactic de pe TikTok? Vom câștiga concursul și să știți că echipa numărul 2 a furat mișcarea de la noi. Cu ce crezi că te diferențiezi față de echipa numărul 2? Suntem asortați. Corect. Echipa numărul 2. Echipa numărul 1 v-a acuzat de furt. Este adevărat? Bineînțeles că nu. Am înțeles. Credeți că o să câștigați concursul? Normal! Da, da, da! O să vă votezi toată lumea? Doamne ajută! Dai! Dai! Bine.